Salut! Numele meu este Radu și bine ai revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi aș vrea să vorbim puțin despre finanțe, despre bani și de ce oare suntem noi săraci. Problema vine de la mindset. Suntem nemulțumiți de situația financiară, suntem nemulțumiți de câți bani câștigăm la job. Dar nu facem nimic în privința asta, adică nu încercăm să fim mai buni la job, nu încercăm să citim cărți care să ne ajute să ne dezvoltăm, nu facem economii, nu suntem atenți la cheltuieli, nu facem investiții. Așa că scopul meu cu aceste videouri ar fi să încerc să vă ajut să vă îmbunătățiți situația financiară, fără să fiți nevoiți să plătiți pe alții să vă ajute, să cheltuiți bani cu cursuri online și așa mai departe. În primul rând, înainte de a începe acest video, se adresează în special persoanelor care au deja un job, bineînțeles. Aș avea 4 pași pe care ți-aș propune să încerci și să vezi dacă o să te ajute mai departe. Știi să ai mai mulți bani, să o duci mai bine, să treci mai bine. Bun. În primul rând, avem nevoie de un bilanț al cheltuielilor și al veniturilor. Adică, la finalul fiecărei luni, să îți faci pe o foaie sau într-un tabel de Excel sau dacă vrei să sunt alte aplicații pe internet unde poți să pui acolo toate cheltuielile care le ai. Acolo poți să ai cheltuieli fixe și cheltuieli variabile. Cheltuielile fixe ar fi de genul dacă aveți o rată la un credit, costuri cu facturile de utilități, telefonie, internet, gaz, curent și mai departe, costurile cu transport, fie că aveți un abonament la autobuz, la tren sau combustibil la automobil. Acestea sunt costuri destul de fixe, adică nu poate varia foarte mult de la unul la alta. Sau poate aveți copii, plătiți pentru ei creșă. Iar apoi cheltuielile variabile, aici intră cheltuieli cu haine, cu lucrurile pentru casă, cheltuieli cu doctor, farmacii, alimente, relaxare, bineînțeles, avem nevoie și de relaxare, sau altceva ce mai aveți voi. După ce faceți acest bilanț de cheltuieli și îl faceți câteva luni de zile la rând, o să observați unde se duc banii dumneavoastră mai exact. Pasul numărul 2 este să faceți economii. Adică, va trebui să luați un procent din salar și să-l puneți deoparte. Ar trebui să fie minim 10% din cât câștigați lunar să îl puneți deoparte, să-l puneți într-un cont de economii, să-l puneți undeva unde nu vă atingeți de el. Pasul numărul 3 ar fi să ne creștem veniturile. Acum, asta se poate face în două moduri. 1. Fie devenim mai buni și mai valoroși la locul de muncă și implicit o să câștigăm mai mulți bani de care putem să economisim mai mult în fiecare lună, fie am putea să încercăm să ne generăm alte venituri. Problema cu jobul este că suntem plătiți la oră. Ne vindem timpul pentru niște bani și timpul dintr-o zi este limitat pentru fiecare dintre noi. Așa că oricât de mult ai munci, tot ajungi la un maxim pe care îl poți câștiga tu într-o zi. Și atunci ar trebui să găsim metode pentru care banii noștri să muncească pentru noi. Cum zicea și Warren Buffett, dacă nu găsești o metodă prin care să faci bani cât dormi, o să lucrezi până mori. Bun. Asta ne duce la punctul numărul 4. Pe care vreau să ți-l propun este să investești banii pe care i-ai pus deoparte, să investești în ceva care să-ți aducă bani. Lucru pe care ți-l propun eu este să investești la bursă. Despre asta o să fac un alt video. Vă mulțumesc pentru că m-ați urmărit. Dacă aveți nevoie de sfaturi sau aveți întrebări sau aveți nevoie de ajutor, vă rog să-mi scrieți în comentarii și o să fiu mai mult decât bucuros să vă ajut și să vă răspund. Numai bine!